A copilărit în orașul Videle, în cel mai mare cartier al orașului, cartierul Furculești, un cartier care și astăzi, după 30 de ani, este un cartier la fel de simplu, un cartier exact ca în mediul rural. Am copilărit cu lucruri simple, am copilărit cu prietenii pe care i-am și astăzi. Nu am avut foarte multe oportunități pentru a ne bucura de copilărie la momentul acela, dar din orice lucru am încercat să facem o bucurie. Am mers la scăldat, am mers la iarna pe gheață, am patinat, am mers în vacanțele de vară și am așteptat trenurile internaționale care veneau cu turiști străini și le ceream să ne dea o napolitană. Probabil că de acolo s-a dezvoltat și spiritul de a împărți, de a fi o echipă, de a fi o comunitate. Împărțeam acea ciocolată pe care turiștii străini la vremea aceea nu aruncau, pentru că eu am prins 9 ani din comunism. La momentul acela lucrurile, dulciurile lipseau, pentru copii nu prea aveam prea multe variante de a ne satisface nevoile de copii. A fost simplu, natural, dar probabil că a fost o lecție de viață în educația mea și probabil și a celorlalți cu care eu împărțeam vacanțele de vară. A fost frumos.